Prințul din Kingwars, așa, bine. Să jucăm în Battle. Deci, vreau ceva să fie bine. Cantare sunetul știu, dar o să încerc să vorbesc mai tare, fiindcă știu că aud cam încet și acum cam țip. Ok, deci o să țin așa cam așa până când am un microfon. Foarte nasol. Dar, uitați, ops. Da, am asta din Star Wars și... Opa. Ok, deci... Bate așa. Sax! Bă, da, ăștia prea bun pentru mine. Nu, da, îi să-ți bagi... Da, așa, vin aici. Da, așa. Da, așa. Vin aici. Ce? Vrem? Opa. What? Nu corect. What the fuck? Next. Vedem sunetul mai încet. Și nu sunt de full screen. Asta e un sens. Deci da, uitați. Puteți-le, dar și sunteți asta. Deci nu sunt chiar foarte tare sau mai mult ca Daisy, dar ca ea. Dar și cum asta se cumpără, uitați asta se scurt. Sunt mai mulți? Ce tare! Vreau să fiu cu execuții pe ani și o să atacă armele. Cum sunt de obicei. Și ce însă au asta de rachete. Ok, m-a teleportat. Și... Acum avem pe el. Die, suckers! Da, și voi aduc când am avut zombie. Primiți cam scor, 10. Asta nu știu la ce secret. La secretul. Deci nu. Ce? Am niciun secret. Cum adică nu am niciun secret? Asta ce e? Ia la tine. Și știi ce? Seara mea preferată și... I like my gun. Rachete. Chiar noi când am nevoie de rachete. Asta și... Asta. What the fuck? Adică... Se spawnat. Să fac, am murit. Fac, ok, da, vă las 5 frame, wow, ce bine.
Da, chestia noastră mai respawnează, deci o să mai descurc cu arbaleta. Ce trebuie să lăsăm? Atât de rachete. Ok, deci atât, doar o simplă prezentare a jocului. Doar simplă prezentare. Așa de acolo. Deci cam asta a fost și... Nu e episod de prezentare, știi? Da, deci cam asta a fost și episodul. Ne revedem. Adică asta a fost o prezentare. Ok, ne revedem. Adică... Ok. Deci eu pentru și cam asta a fost. Nu uitați like și subscribe.